Salutare, suntem la un mic tutorial. În tutorialul de astăzi vă voi arăta cum putem downloada filme și subtitrări sincronizate. Eu când vreau să văd un film mă duc pe cinemarx.ro, aici mă duc la Box Office și mă uit în Box Office care sunt filmele, care sunt mai noi, care sunt mai vechi. Și în funcție de asta, eu să zic că aleg acest film, parcă copiez numele filmului, iar apoi mă întorc pe Google. Nu știu ce să dă. Cred că am apăsat asta minus, scuzați. Doar pe Google scriu numele, apoi scriu subtitrare. Scriu subtitrare. Mă duc pe regie live. Aici mă uit la subtitrări și iau numele subtitrării, să zicem acesta. Merg aici, dau căutare, mă întorc pe Google, dau căutare. Mi apare pe Pirate Bay, dau click. Mă uit la scuzați, la seeders și la seeders și la, adică la semințe și la lipitori. Văd că sunt suficient, mă uit la comentarii să văd că nu este un fake și dau get this torrent. Dar mi-a pornit o reclamă pe dedesubt. Îmi apare această imagine, aici pot alege unde să mi se salveze filmul, dar eu am ales deja și nu mai este nevoie. Dau OK. După cum vedeți, filmul începe să se downloadeze, să crească. Apoi mă întorc pe regie live și downloadez subtitrare. Cam așa. Apoi mă întorc, bineînțeles, pe Google. Adică nu mă întorc pe Google, pentru că nu mai am nevoie de regie live. Acum să vă arăt de unde puteți downloada uTorrent. Scriem uTorrent pe Google, mergem pe primul rezultat și downloadăm acesta de aici, dăm download nou și va începe download-ul. Filmul, după cum vedeți, se downloadează chiar cu 3,9 megabits pe secundă, 4 megabits pe secundă. Voi lua o scurtă pauză și voi reveni când filmul va fi downloadat total. Am revenit să încheiem tutorialul. Cum vedeți, subtitrarea este aici. Aici este filmul. Câteva poze, un sample de la cel care a creat sample, îi zic eu. De fapt, un fișier text de la cel care a creat acest aripui de video, mai bine zis. Când veți downloada după regie live, subtitrarea va fi într-o arhivă RAR, o puteți desarhiva cu 7 zip sau WinRAR sau diferite alte programe. Eu folosesc WinRAR. O veți desarhiva și o veți pune în folderul unde aveți filmul, iar apoi puteți urmări filmul cu subtitrarea în el. Cam atâta vreau să vă spun în tutorialul de astăzi. Îmi cer scuze pentru greșelile de vorbire pe care le-am avut. Sper că nu o să se mai întâmple. Bye bye.